Dragii mei, avem o problemă tip grilă în care se cere determinarea numărului soluțiilor reale ale unei ecuații exponențiale. 2 la x plus 3 ori 4 la x egal cu 2 ori 5 la x plus 3 la x plus 1. Ceea ce se observă din start este că această ecuație lucrează doar cu 1, 2, 3, 4 și 5. Deci totul se învârte în jurul acestor numere. 1, deși pare el singurel plus 1, puteți să-l priviți pe 1 drept 1 la x. Și atunci, de fapt, aici avem 2 la x, 4 la x, 5 la x, 3 la x, 1 la x. Ei, întrebarea este, oare acești coeficienți 3 și 2 sunt puși întâmplător sau cumva ne ghidează spre o asociere, spre o corespondență între ei? Păi, de exemplu, 2 la x poate fi împrietenit cu 1 la x. Avem un singur 2 la x, avem un singur 1 la x. 3 la x aș vrea să fie împrietenit cu 4 la x, numai că am 3 de 4 la x. Păi da, dar dacă îl împrietenesc pe 3 la x cu 4 la x, câți rămân aici? 2, care se împrietenesc cu 2 de 5 la x. Și atunci vom asocia așadar. Vom asocia în modul următor. 2 la x îl asociem cu 1 la x. Apoi, pe 4 la x îl asociem, pardon. Pe 4 la x îl asociem cu 3 la x și pe 5 la x îl asociem cu 4 la x. Deci mai rămân 2 de 5 la x și 2 de 4 la x. Deci avem 2 la x minus 1 la x, 4 la x minus 3 la x, 5 la x minus 4 la x. Ei, deja nu mai pare o problemă cu 1, 2, 3, 4, 5 la întâmplare. De fapt, ce avem aici? De fapt, avem o singură funcție. Avem funcția f de t egal cu t la x, unde f putem spune că este definită pe 0 infinit cu valori în ier. Aici este f de 2 minus f de 1, f de 4 minus f de 3 și f de 5 minus f de 4. Deci, dacă x este o soluție a acestei ecuații, atunci trebuie să aibă loc această egalitate. Bun. Deci, așa cum am spus mai devreme, luăm funcția f de t egal cu t la x și observăm că ecuația este de forma f de 2 minus f de 1, f de 4 minus f de 3, f de 5 minus f de 4. Bun. Dar cine este în liceu? Ce putem noi spune despre f de 2 minus f de 1? Adică f de b minus f de a. Păi asta nu cumva ne duce cu gândul la teorema lui Lagrange? Care spune că dacă avem o funcție f continuă pe intervalul închis AB, derivabilă pe intervalul deschis AB, atunci există un punct C situat în intervalul deschis AB, astfel încât f de b minus f de a să fie egal cu b minus a înmulțit cu f derivat în C. Da? Deci dacă avem f definită pe intervalul AB cu valori în ier continuă. Haideți să scriem cu altă culoare. Aceasta este teorema lui Lagrange și o scriem cu roșu. Deci, avem următoarea teoremă. Dacă avem f o funcție definită pe intervalul AB cu valori în ier continuă pe intervalul închis AB, derivabilă pe intervalul deschis
AB, atunci există un punct C din intervalul deschis AB, astfel încât are loc următoarea egalitate, f de B minus f de A este egal cu B minus A ori f derivat de C. Și atunci, aici avem f de 2 minus f de 1. Conform teoremei lui Lagrange, f de 2 minus f de 1 este egal cu 2 minus 1 înmulțit cu f derivat într-un punct C situat în intervalul 1-2. F de 4 minus f de 3 este 4 minus 3 ori f derivat într-un punct, ăla, să zicem, ăla de mai devreme era C1, ăsta e C mic 2. C mic 2 situat în 3-4 și f de 5 minus f de 4 este 5 minus 4 înmulțit cu f derivat într-un punct C3 situat în intervalul 4-5. Deci, cum se rescrie ecuația mea? În loc de 2 la x minus 1 la x, avem 2 minus 1 înmulțit cu f derivat într-un punct C1, unde C1 se află în intervalul 1-2. Apoi, în loc de 4 la x minus 3 la x, avem 4 minus 3 înmulțit cu f derivat în C2, unde C2 se află între 3 și 4. Și apoi egal cu 2 pe lângă 5 la x minus 4 la x, deci egal cu 2 pe lângă f de 5 minus f de 4, care este 5 minus 4, înmulțit cu f derivat în C3. Da? Bun. Unde se află C1? Între 1 și 2. Unde se află C2? Între 3 și 4. Unde se află C3? Între 4 și 5. Cine era funcția f de t? Era t la x. Prin urmare, f derivat este x înmulțit cu t la puterea x minus 1. Pentru că derivăm în raport cu variabila t. Deci ce devine ecuația de mai sus? 2 minus 1, 4 minus 3, 5 minus 4 nu ne interesează, sunt egal cu 1. F derivat de C1 face x înmulțit cu C1 la puterea x minus 1 plus f derivat de C2 x înmulțit cu C2 la puterea x minus 1 și f derivat de C3 cu 2 în față, x înmulțit cu C3 la puterea x minus 1. Evident, x poate fi egal cu 0. Da? Asta puteam, de fapt, vorbi de la început. Și anume, se observă de la început că x egal cu 0 este soluție. Dacă x este 0, avem 2 la 0, 1, plus 3 ori 1, aici dă 4, 2 ori 1 plus 1 plus 1, 4. Deci se observă din start că x egal cu 0 este soluție. Și atunci putem presupune în discuția pe care am avut-o că x este diferit de 0. Deci deja x egal cu 0 este, observăm din start că este soluție, deci presupunem în tot raționamentul nostru că x este diferit de 0. Păi dacă x este diferit de 0, putem împărți la x și avem C1 la puterea x minus 1 plus C2 la puterea x minus 1 trebuie să fie egal cu 2 ori C3 la puterea x minus 1. Întrebarea este, pentru ce valori ale lui x poate exista o astfel de egalitate? Păi având în vedere că totul e puterea x minus 1, zic să-l facem singurel pe 2, să-l izolăm și atunci împărțim prin C3 la x minus 1. C3, dacă ne aducem aminte, era în intervalul 4-5, deci nu are cum să fie 0. Împărțim prin C3 la x minus 1 și obținem că C1 supra C3 la puterea x minus 1 plus C2 supra C3 totul la puterea x minus 1 egal cu 2. Când poate avea loc o astfel de egalitate? Păi de unde este C1? Din 1-2. Dar C3? Din 4-5. Prin urmare avem un număr din 1-2 împărțit la un număr din intervalul 4-5. Cum credeți că este raportul? Subunitar.
Deci acest raport este subunitar. Dar C2 supra C3? Păi C2 se află în intervalul 3-4, C3 se află în intervalul 4-5, prin urmare, și acest număr este subunitar. De acord? Bun. Și atunci avem o fracție subunitară la puterea x-1 plus o fracție subunitară la puterea x-1 egal cu 2. Cum? Deci ce avem? Avem subunitar la x-1 plus subunitar la x-1 egal cu 2. Și acum, dacă privim această expresie ca o funcție în x, ce putem spune despre subunitar la x-1 plus subunitar la x-1? Păi nu cumva această funcție este o funcție descrescătoare? Deci dacă am funcția a la x-1 plus b la x-1 în raport cu x, iar a și b sunt două numere din intervalul 0-1, nu cumva această funcție este strict descrescătoare? Păi cât este derivata ei? Păi derivata lui a la puterea x-1 este a la puterea x-1 înmulțit cu logaritm natural din a. Iar derivata ăsteia este b la puterea x-1 înmulțit cu logaritm natural din b. A-ul și B-ul fiind în intervalul 0-1, înseamnă că logaritm din A și logaritm din B sunt numere negative. Pentru că argumentele sunt subunitare, deci logaritmii sunt negativi, A la x-1, B la x-1 sunt puteri pozitive, prin urmare derivata acestei funcții este negativă. Deci funcția este strict descrescătoare. Și atunci dacă am o funcție strict descrescătoare egală cu 2, atunci această ecuație are cel mult o soluție. Se vede cu ochiul liber soluția? Păi sigur că se vede. X egal cu 1. Dacă x este 1, x este 1, atunci avem subunitar la 0 plus subunitar la 0 egal cu 1 plus 1, adică 2. Prin urmare, avem soluția x egal cu 0 pe care am putut-o observa de la început și acum am găsit soluția unică x egal cu 1. Prin urmare, ecuația propusă de noi are două soluții reale. Acelea sunt 0 și 1.